Bună ziua și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Ioana, iar astăzi o să vă povestesc experiența mea la Facultatea de Jurnalism din Cluj-Napoca. M-am hotărât să fac acest clip deoarece când am terminat studiile în liceu, mi-a fi prins bine un asemenea video ca să aflu de fapt ce se face la jurnalism. Așa că astăzi Ionica a venit în ajutorul vostru și o să vă prezint ce faceți la această facultate de fapt. Deci să nu mai stăm pe gânduri și să începem. Să o luăm cu începutul și anume admiterea. Eu am dat admiterea în 2021 și atunci am intrat la buget, am avut media 8,70 și ceva, cred, aproape 9. Dar oricum să vă las aici pe ecran toate actele de care aveți nevoie pentru Facultatea de Științe Politice, Administrative și ale Comunicării, unde am studiat eu, din cadrul UBB. Și a fost foarte simplu. De exemplu, dacă nu intrați în prima sesiune, o să existe redistribuiri, unde dacă sunt studenți care nu vor să urmeze această facultate, renunță la locul lor și voi o să primiți locul acela. Deci nu vă faceți griji că o să intrați dacă aveți media ok. Adică să vă faceți o idee de medii, în 2024, ultimele medii la jurnalism au fost la buget 8,25 și la taxă 6,15. Deci eu zic că este destul de ușor să intrați la această facultate dacă aveți note bune. Acum să vorbim despre primele luni de facultate și cum au fost acestea. În liceu o oră durează 50 de minute, când la facultate un curs sau un seminar durează 2 ore. Deci poate fi puțin ciudat la început să stați atenți atâta timp, dar credeți-mă, cu timpul o să vi se pară că au trecut 10 minute dacă profesorul este interesant și materia vă place. Totodată, orarele arată foarte ciudat. La început nu știu unde să te uiți, dar ca și exemplu o să vă las aici un orar de-al meu pe un semestru. Și există săptămâni pare, săptămâni impare, ateliere săptămânale, seminarii odată la 2 săptămâni. Trebuie să faceți și practică, aveți cursuri cu prezență obligatorie, cursuri cu prezență facultativă, dar cu asta o să vă înfruntați când începeți facultatea. Fiecare profesor are modul lui de a preda și de a-și desfășura activitatea, așa că I hope for the best. Încă un aspect foarte important pentru începutul facultății sunt clasele. Și anume, facultatea mea are 3 corpuri diferite și la început este extraordinar de greu să-ți dai seama în ce clasă o să ai ora. Poate fi în corpul 1, etajul 2, clasa de pe stânga, sau în corpul 3, în grădină, nu știu. Garantat o să primiți o hartă cu clasele unde se află ca să vă fie mai ușor, dar cu timpul o să vă acomodați. Deci să nu vă speriați că nu va rămâne așa. Vom începe cu materiile și voi enumera o parte din ele și sunt materiile care mie personal mi-au plăcut cel mai mult și au fost cele mai interesante din punctul meu de vedere și o să vă spun și cele mai grele materii, care nu au fost doar pentru mine, au fost pentru toți studenții de la jurnalism de-a lungul timpului. Și materia mea preferată din cadrul facultății a fost un opțional care se numește design editorial, unde înveți să faci reviste. O să vă las aici niște poze cu revista pe care am făcut-o eu pentru nota finală. A fost o materie, Doamne, superbă. Toți colegii spuneau că e complicat, că e greu, că ai mult de muncă, dar sincer mie nu mi s-a părut. Deci ideea este la jurnalism că dacă sunteți înclinați pe partea asta de a lucra pe calculator, vă place să filmați, să faceți poze, există o sumedenie de proiecte unde o să vă potriviți perfect. Și jurnalismul nu constă în doar a scrie reportaje, știri, a merge pe teren și la interviuri, sub nicio formă. Are foarte multe ramuri de care eu nu știam și din acest motiv astăzi o să vi le prezint. Veți avea materii precum comunicare vizuală, unde veți învăța să interpretați o imagine influențată de foarte multe concepte și nici nu vreau să-mi amintesc acea materie, sincer. A fost frumoasă, dar a fost destul de greu de învățat pentru ea. O să aveți ateliere de presă scrisă, unde veți învăța să redactați articole, atelier TV, unde veți învăța să filmați și să vorbiți în fața camerei
și ca și proiect final veți avea de făcut un reportaj video, care mie mi-a plăcut foarte mult să-l fac. Veți avea atelier radio, unde veți merge în studioul radio al facultății și veți umbla pe la butoane, veți învăța să faceți știri de radio și se ține de partea asta de radio. Veți avea materie în anul 3 în care veți învăța cum să vă redactați lucrarea de licență și totodată sunt și alte materii care includ editare foto, montaj video-audio, o să aveți de făcut un site în echipă, oricum, sunt tot felul de materii, de toate felurile pentru toată lumea. Iar acum au fost 2 materii în facultate care nu că au fost grele, au fost foarte grele și anume legislație, unde te învață codul audiovizualului și toată partea asta de legi și este destul de complicat fiindcă tu te gândești că vii la jurnalism și, mă rog, faci chestii practice, fiindcă în această facultate mare parte din teme sunt lucrări practice pe care trebuie să le faci. Nu ai de tocit foarte mult, dar această materie era una în care trebuia să tocești. Și mai mult de atât trebuia să înțelegi ceea ce tocești. Așa că a fost destul de complicat, am avut și restanță la această materie. Dar am luat 6, deci a fost bine. Și este materia din anul 2. Și oricum, nu este imposibil să treceți, dacă învățați și vă dați interesul, este totul în regulă. Următoarea materie care mie una personal mi s-a părut mult mai grea decât legislația, iar aici părerile sunt împărțite, este etica și deontologia, unde trebuie să învățați tot ce este etic în jurnalism, dacă aveți voie să puneți o poză cu nu știu cine într-un articol sau tot ce ține de partea asta, unde materia este mult mai dificilă și sunt niște concepte care eu una personal nu le-am înțeles nici acum, nu știu cum am trecut, mulțumesc să rămână, Doamne ajută, dar a fost ceva rău de tot. Să vorbim și despre profesori, deoarece sunt un factor foarte important în cadrul facultății. Foarte mare parte din profesori sunt tineri și este super. Poți să stai să povestești cu ei la ore sau în afara orelor și poți să lega o relație cu aceștia. Nu sunt genul care să zică că, vai Doamne, nu, sunt profesorul tău, ne vedem la oră și atât. Nu. Evident, au existat și câteva excepții, dar în mare parte profesorii la această facultate sunt super și mereu mi-a plăcut să discut cu ei și sunt înțelegători în caz de aveți o problemă. Vorbiți cu ei, le scrieți și se rezolvă totul, vă ajută în caz de nu știți ceva. Deci, din acest punct de vedere, profesorii la FSPAC sunt top. Deci, da, și vă pup pe toți. Acum să vorbim despre practică și ce presupune aceasta. Este o dată pe semestru. În primul an și în al doilea an de facultate o să aveți practică. Când am fost eu studentă, erau 120 de ore de practică pe semestru. Acum, sincer, nu știu câte ore sunt, sper că mai puține. Dar dacă nu vă faceți griji că se rezolvă foarte ușor. La FSPAC este foarte faină practica, deoarece poți face practică atât în cadrul facultății, dar și, de exemplu, dacă vrei tu să mergi la o companie sau să faci în particular. Deci, această facultate este împărțită pe mai multe ramuri. Video, foto, tot ține de audio, partea scrisă și, adică tehnoredactarea practic. Și pentru toate aceste ramuri aveți o practică în cadrul facultății. De exemplu, UBBTV, unde mergeți filmați, este Media Project, din câte știu, unde faceți tot felul de montaje pe laptop și nebunii de genul. Deci sunt foarte multe opțiuni în cadrul facultății dacă nu vă găsiți în altă parte. Deși mulți colegi de-ai mei au ales să facă practică în cadrul facultății și am făcut și eu practică tot în cadrul facultății. În primul an am făcut practica la UBBTV, ceea ce ținea de a filma și toată zona asta de video. Iar în anul 2 am făcut practica la TIFF, festivalul de film, unde am fost voluntară la centrul de presă. Și mi s-au echivalat orele de acolo și s-a pus ca practică. Și pentru practică o să aveți de completat un portofoliu unde o să aveți diferite cerințe, de exemplu, materiale pe care le-ați făcut, câte ore și
toate astea, ca să demonstrați că voi ați învățat ceva din acea practică. Acum să vorbim și despre cum te pregătește această facultate pentru a lucra în domeniu. Eu una nu lucrez în domeniul jurnalismului. Eu sunt pasionată de jurnalism, doar de partea video, de a edita poze, de a monta. Deci mie nu-mi place să scriu. Toată facultatea am fugit de această parte. Dar am două prietene foarte bune care acum lucrează la Antena în București, una este la Acces Direct, iar cealaltă la Extra Night Show. Am colegi care sunt videografi, de exemplu. Am o prietenă, salut Andreea, care acum este la Parlament în Bruxelles, din câte am văzut. Facultatea de jurnalism vă pregătește pentru foarte multe ramuri. Puteți să fiți purtători de cuvânt și, cum v-am zis, puteți să lucrați în social media, în marketing dacă vreți. Învățați de toate. Și eu sincer o văd ca pe o facultate folositoare. Dar un aspect important pe care aș fi vrut să-l știu și eu este că dacă sunteți pasionați doar de partea asta de a crea și nu de partea scrisă, atunci nu jurnalismul este pentru voi, ci media digitală. Este tot o ramură în cadrul facultății unde notele sunt mai mari și bătaia este mai mare, să zic așa, dar acolo asta o să faceți practic. Deși sunt unele materii care sunt la fel, dar la media digitală nu cred că o să faceți știri și reportaje. Să vă zic și o întâmplare amuzantă din timpul facultății. Avem o materie în anul 3, cred că era un opțional, și nu știam în ce dată e examenul. Și am trimis un mesaj pe grup să întreb și nu mi-a răspuns nimeni. Și am zis că ok, îi trimit mesaj profesorului să-l întreb. Și ghiciți ce? Îi scriu că bună ziua, oare când este examenul, nu știu ce? Și ce-mi răspunde el? Acum. Deci examenul, cred că era chiar restanța, dacă nu mă înșel, era atunci și eu eram acasă, în pat. Și eu nu mai puteam să mai dau examenul ăla încă o dată, trebuia să mai aștept un an. Deci, practic, nu puteam să-mi dau licența. Și am zis că, Doamne ferește, dacă eu nu-mi dau acum licența, ai mei cred că mă desființează. Bine, ai mei, ca ai mei, dar eu, că nu vreau să mai fac încă o dată. Și m-am rugat el că vă rog frumos, că treceți-mă, că e singura materie unde... Deci dacă nu-mi dau acum materia asta, nu pot să-mi dau licența și nu știu ce, nu știu cum. Și am avut noroc că am avut proiectul gata și l-am trimis și am primit notă de trecere. Și da, a fost foarte interesant. Deci vă sfătuiesc să mergeți să vă dați examenele în sesiunea normală și doar dacă e cazul să mergeți la restanțe și măriri, nu faceți ca mine, mergeți direct în a doua, că sunt șanse uneori să... nu. Și, apropo, fiecare restanță se plătește, mă rog, dacă rămâne de până pe altul. Când eram eu, era în funcție de credite, dar diferă. În mare parte erau 250 de lei o restanță și încă un aspect important. Eu în primul an am fost la buget, apoi următorii 2 la taxă. Și un aspect important este suma pe care trebuie să o plătiți. Și eu când eram studentă era undeva la 3800 pe an, cred, dacă nu mă înșel. Dar m-am uitat acum pe site-ul facultății, iar taxa pe an este de 4900 de lei. Și avantajul este că se poate plăti în rate. Dar încercați să nu fiți la taxă, fiindcă nu e deloc plăcut să vă sune de la secretariat. Dar da. Iar acum să vorbim despre partea cea mai înfricoșătoare cărei facultăți, și anume lucrarea de licență. Eu vreau să vă spun că m-am apucat să-mi fac licența în luna mai. În luna iunie, cred, pe 19, trebuia predată. Și am predat-o cu foarte mare succes și am avut 8 și ceva nota. Dar vreau să vă spun că licența nu este atât de înfricoșătoare pe cât pare. Puteți să vă alegeți orice subiect, deci orice. Un coleg de-al meu a avut o licență despre Andreea Crudu în presă și cum era ea portretizată. Iar lucrarea mea de licență a fost despre evoluția jurnalismului sportiv în cursele de Formula 1 în publicația Motorsport Magazine. Deci nu trebuie să vă gândiți că aveți niște subiecte plictisitoare, fiindcă voi vă alegeți subiectul, voi vă alegeți profesorul, deci puteți să faceți despre orice doriți, vă taie capul, vă pasionează, aveți frâu liber. Ceea ce trebuie să faceți este să o terminați. În cadrul licenței aveți atât lucrarea de licență, pe care trebuie să o redactați și să o susțineți în fața unei comisii, dar
eu am aflat abia în anul 3 despre acest aspect și anume că există un examen cu întrebări din toate materiile din toți anii de studiu. Exact. Deci, atât etică cât și legislație. Deci în momentul ăla am zis că la revedere, vă pup, nu se poate. Dar era grilă, spre avantajul nostru și cred că toți am trecut examenul ăla. Mă rog, nu era foarte complicat, adică dacă erai relativ atent în clasă în toți acești ani, luai fără probleme. De exemplu, eu nu am învățat absolut nimic, dar nimic și am avut 7, cred. Deci, e în regulă. Dar vă sfătuiesc să învățați. Nu ca mine. Eu nu sunt un exemplu bun. Acum că am ajuns la finalul acestui video, aș vrea să vă spun câteva recomandări pentru cei care doresc să urmeze această facultate și anume să învățați din timp, să nu vă lăsați pe ultima 100 de metri și cam atât. Distrați-vă și profitați de orice oportunitate, fiindcă după o să vă pară rău. Așa că succes, spor în continuare și lăsați-mi în comentarii dacă ați fost la această facultate sau aveți de gând să mergeți și dacă aveți mai multe întrebări puteți să mi le puneți și vă răspund cu tot dragul din lume. Cum v-am zis, și mie mi-ar fi primit acest ajutor, așa că I am here for you! Și cu asta fiind spuse, acesta a fost videoul de astăzi și vă mulțumesc și ne revedem. Așa că v-am pupat, o zi minunată și bye!